Ți-a fost frică? Foarte mare frică. Pentru că, până la urmă, tu nu ești un miliardar. Adică nu ești un om care să întoarcă banii cu lopata. Nu, chiar nu sunt. Adică toți bănuții pe care ai făcut tu de-a lungul vieții tale au fost bănuți cinstiți, făcuți pe... Da, munciți și investiți. Păi și tot așa nu ți-a fost frică să face puf? Ba da, mi-a fost. Și zici, de ce ai mers înainte? Nu știu, pur și simplu am simțit să nu mă opresc. Am zis, ok. Dar Ionuț nu ți-a zis că nu ești bine cu capul? Ba da. A avut un moment în care mi-a zis... A avut un moment, nu? În care mi-a zis, ești sigură? Pentru că ăștia sunt toți banii, adică de ce să cumpere lumea de la tine când poate să cumpere de la brandurile astea în care investesc miliarde în reclame și în cele mai cunoscute femei de pe planetă și am zis, nu știu, habar n-am